Persoana care trăiește doar prin mască nu este falsă în mod conștient, este pierdută în ceea ce Jung numea identificare cu persoana. Trăiește în funcție de ceea ce lumea așteaptă de la ea și nu în funcție de ceea ce este cu adevărat. De aceea, poate părea perfectă, mereu calmă, de succes, dar profund deconectată de propria realitate interioară. Purtătorul măștii este maestrul superficialității funcționale. Spune ceea ce ceilalți vor să audă, se comportă mereu corect, evită conflictele cu orice preț. Dar, în spatele cortinei de control, se află un suflet ruinat. Cu cât întreține mai mult imaginea, cu atât sufocă mai tare sinele. Iar această reprimare, mai devreme sau mai târziu, își cere tributul. Pentru cei care trăiesc alături de o astfel de persoană, impactul este profund. Simți că ceva nu e în regulă, dar nu poți spune exact ce. Lipsește spontaneitatea, adevărul, profunzimea din interacțiuni. Totul pare repetat, regizat. Și mai grav este că purtătorul măștii proiectează această nevoie de perfecțiune și asupra ta. Se așteaptă să joci un rol, să te conformezi, să colaborezi cu teatrul. Dacă exprimi ceva ce nu este în scenariu, o emoție intensă, o îndoială, o durere se retrage, devine incomod, se închide, pentru că tot ce le amintește de ceea ce au reprimat devine insuportabil. Jung avertiza că această identificare cu persoana este una dintre cele mai mari amenințări pentru procesul de individuare, calea către autocunoaștere și integrarea inconștientului. Pentru el, adevăratul pericol începe atunci când individul este hipnotizat de rolul pe care îl joacă, crezând că este ceea ce ceilalți văd. Și tocmai aici stă riscul. Când cineva trăiește doar pentru a fi acceptat, recunoscut, lăudat, devine ostaticul propriei fațade, iar tot ce este autentic moare sufocat sub această poleială. A trăi alături de o astfel de persoană te poate face să te îndoiești de propria spontaneitate.